Dragii mei, bună ziua, dragii mei! Ce mai faceți? Astăzi să filmăm un video. Jocul se numește Tower of. Cine vrea să se joace, poate să intre când vrea. Oh. Yes! Yes! Ok. Nu pot sunet că nu mă aud deloc. Mamă, ce chin viața. Hai să mergem pe altă zonă. Origami. Ascultă cineva pe panel. Ok, și am ajuns pe altă zonă unde trebuie să sărim pe pătrățele. Deci nu o să sar tare pe astea, unii fac, dar eu nu o să dau la cu Roblox. Wow, să mă laud, nu. Mă uitați pe mine, deci nu puteți să spuneți că sunt bogată. Uitați cum se... What? Ați văzut pe aia cu bomboanele alea? Da, i-am văzut-o. Am strâns un timp bănuți, că vreau să... Și o să încerc să fac bănuți să-mi cumpăr de-asta, uitați ce am eu, de-asta care mă mișcă culoare de-aia. Oh, nu. Știți aia? Ok, trebuie să fiu foarte atentă. Bă, asta cu rozul ei, păi ești om sau bărbat? Ești om sau pe cine de nebun? Știi ce merge muzica? Nu cred că o știți, ha? Nu se știe. Easy peasy lemon squeezy. Doamne, o să tac din gură. Deci nu mai pot, deci nu mai pot. Stai așa un pic. Deci, în loc să cumpere cineva scupă, dacă aveți voi ăștia bogați, frate, eu tu pe aia avea roz acolo. Adică, frate, puteai să-ți cumperi ceva, nu glumesc. Bine, mie mi-a picat culoarea asta de amărât ce sunt. O, da. Guys, nu că nu pot să fac, am făcut-o pe asta de nu știu câte ori. Dar, sincer, e cam nesimțit jocul. Bă, jocule, cu ce ți-am greșit să pierd? Explică-mi. Doar să nu mor. Atât îmi doresc de la viața mea. Sau să pic. Bine, mai era și altă care, dar în fine, aia e un pic mai greu. Uitați așa că mă mănâncă nasul. Mai fiecare mai mănâncă pe un nas. Mai bine tac. Eu dacă tac, fac treaba foarte bine. Mamă. Mi-a fost o frică să nu... Nesimțit de joache. Bă, frate,
Bă, când o să mă vedeți voi, frate, pe un video, că ajung o dată sus. Bă, frate, cât de nemernic de joc poți să fii. N-ai milă de unul, de... Dar unii oameni se fac așa grași pe astea ale lor. Oh, nu. Oh, am făcut-o pe asta. Oh, Doamne. Dacă scos sunete de genul. E bine că nu vreau să pierd și așa fac și eu mereu. Mereu fac așa. Știu, fiecare are un sunet special ca să... Așa. Asta am făcut-o când mergeam... Nu te cred, merge. Bă, cum n-ai să mori aici pe bune? Deci o să vă spun că aici o să mor, eu știu ce e aici. Megalodon. Nu! V-am spus că o să mor. Mai avem un pic și ajungem. Deci, cred că eu sunt ultimul om de pe planetă care poate să facă civii. Deci eu nu înțeleg. Și așa pierdă și mai mult timp. Deci, nu e corect. Vreau să vă spun că dacă o să strângem 500.000 de like-uri, nu bine, nu chiar 500.000. Auzi de mii? Frate, ok, niciodată n-am știut satură. Niciodată vă spun din prima. Mă chinui! Stați așa, spun un pic stop. Guys, am găsit altceva pentru că pe ăla chiar că... Oh. Deci eu nu mai pot. Bă, omule. Bă. Caracterule. Deci eu nu mai pot. Deci eu nu mai pot, mă înțelegeți? Nu mai pot. Ce mama naibii ai? Ok, nesimții jocul, atâta pot să spun. Nu te... Nu, că eu trebuie să pun stop un pic, stai deci. Am revenit. Doamne, firii, brăziști-mi, iartă-ți Dumnezeu el și micuță. Da, sigur, mă iartă Dumnezeu pe mine. Bă, dai eu cu ce am greșit la Dumnezeu, nu înțeleg. Înjurat, nu l-am înjurat. Bă, ce naibii, nu mai înțeleg. Sincer, mă chinui cu jocul ăsta de câteva luni. Aproximativ 5 luni. Bine, nu chiar 5 luni. Hai, mă, să zicem adevărată minciunică. Că la 10 și 30 o să închidem. Hai, vă rog frumos să-mi dați like-uri, vă implor. Doamne, păzești, dați-mi like-uri. Doamne! O, asta ajută bine. N-ajută deloc. Sincer, n-ajută deloc, vă spun eu. Mamule, te pierdem timpul, la asta e ușor, la asta e fucking neușor. Mai pierdem și 5 minute ca să facem, să intrăm pe alt server. Sincer, 5 minute pe degeaba. Oh, come on. Bine, dragii mei, în momentul ăsta o să încheiem episodul. Sper că v-a plăcut, să dați un like și un share și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă pup, pa!